Salutare! Acesta este un ghid practic gândit special pentru antreprenorii români care vor să-și ducă afacerea online la următorul nivel în 2026. Vom descoperi împreună cum se alege partenerul de marketing potrivit pentru a naviga cu succes în lumea digitală de azi. Deci, ce avem pe listă? 5 puncte esențiale. Practic, o hartă care ne duce pas cu pas de la a înțelege piața, la a alege corect între consultant și agenție și până la a ne pregăti pentru viitorul căutărilor online. Bun, să intrăm direct în pâine cu prima secțiune. Pentru a lua o decizie bună, trebuie mai întâi să știm pe ce teren jucăm, nu? Să vedem așadar cum arată piața în 2026 și de ce miza este atât de mare. Să o spunem pe șleau, piața din România e deja matură. Peste 85% din populația urbană e online. Asta înseamnă că o prezență solidă pe internet nu mai e un moft, e o necesitate absolută. Iar traficul organic, cel care vine natural din căutări, a ajuns să fie cel mai valoros activ digital pe termen lung. Și acum, uitați-vă la graficul ăsta. E incredibil. Aici se vede miza uriașă a optimizării pentru motoarele de căutare. Diferența între a fi pe primul loc și a fi pe locurile 4-5 e o prăpastie. Nu vorbim de câteva clicuri în minus, vorbim de o cădere masivă. Exact. Și citatul ăsta surprinde perfect ideea. Nu e vorba de statistici și cifre goale. E vorba de clienți reali, de bani care intră sau nu intră în firmă lună de lună. Și iată problema reală, cea cu care se confruntă mulți antreprenori. O piață plină de promisiuni mari, vorbe goale și, din păcate, o lipsă de substanță tehnică. De aici și neîncrederea tot mai mare în agențiile de marketing. Ok, am înțeles problema. Acum, care-i soluția? Aici intrăm în a doua parte a discuției și ajungem la o decizie fundamentală. Mergem pe mâna unui consultant independent sau a unei agenții mari? Răspunsul la întrebarea asta poate schimba totul. Să începem cu cel mai vizibil lucru. Cu cine vorbim, de fapt? E o diferență de la cer la pământ. În cazul unui consultant, discuția e directă, cu omul care face treaba, cu expertul. La o agenție mare, de cele mai multe ori, există un intermediar, un account manager, adesea un junior, care nu are neapărat aceeași viziune tehnică. Iar tabelul acesta e perfect. Rezumă totul la fix. Pe de-o parte, consultantul oferă personalizare și flexibilitate pentru că lucrează cu un număr mic de clienți. Pe de altă parte, agenția poate gestiona volume mari, dar asta vine la pachet cu procese standard, mai rigide și cu atenție care, inevitabil, se împarte la mai mulți. Și ajungem la concluzia cheie, mai ales pentru IMM-urile din România. Dacă vorbim de bugete lunare între 500 și 3000 de euro, aproape întotdeauna un consultant independent cu experiență o să ofere un raport calitate-preț net superior. Pur și simplu, se obține mai multă valoare pentru banii investiți. Perfect. Acum vine partea cea mai practică, cea mai la obiect. O listă clară, un fel de checklist, cu ce să căutăm și mai ales de ce să ne ferim când alegem un partener. Haideți să vedem mai întâi steagurile roșii, semnalele de alarmă. Oricine vine și promite garantat locul 1 în Google, ar trebui evitat din start. Fie nu știe despre ce vorbește, fie nu e onest. La fel și cu lipsa dovezilor concrete a unui profil public sau a unui plan clar de măsurare. Sunt semne clare de amatorism. Acum, să vedem și partea plină a paharului. Ce căutăm de fapt? Care sunt semnele bune? Căutăm experiență reală pe piața din România de cel puțin câțiva ani. Căutăm un portofoliu cu rezultate concrete, cifre, de genul am crescut traficul cu 320%. Și foarte important, căutăm transparență totală cu raportare bazată pe datele brute de la Google. Și acum, o armă secretă pentru prima întâlnire. 5 întrebări esențiale. Răspunsurile la ele vor spune 90% din ce trebuie știut despre profesionalismul și transparența unui potențial partener, de la studii de caz și până la numărul de clienți pe care îi gestionează simultan. Bun, toate teoria sună bine, dar hai să o vedem aplicată. Să luăm un exemplu concret, un studiu de caz real, ca să vedem cum arată în practică un profil care bifează toate lucrurile bune de care am vorbit. Vorbim despre Mario Grigorescu, de la Agent Promovator. E un consultant independent, activ de peste 10 ani, specializat exact pe ce ne interesează, IMM-urile din România. Deci un exemplu perfect pentru discuția noastră. Primul test, și cel mai important, se descurcă pentru el însuși? Răspunsul este da. Agent Promovator este în top 3 în Google pe propriile cuvinte cheie, cum ar fi consultant marketing online. Asta spune tot, nu? Mai departe. Rezultate pentru clienți.
Iată o cifră plus 320% creștere de trafic organic pentru un client. Aceasta este o dovadă clară, măsurabilă, a impactului pe care îl poate avea. Și nu e un caz izolat. Vorbim de o experiență acumulată în peste 100 de proiecte finalizate, tot pentru firme mici și mijlocii din România. Asta înseamnă că a văzut cam tot ce se poate și înțelege piața în profunzime. Și acest citat, cred eu, închide perfect discuția. Este cea mai bună dovadă de competență. Înainte să promiți altora luna de pe cer în Google, arată că poți ajunge acolo pentru tine, în domeniul tău, care este unul super competitiv. Ok, am acoperit prezentul, dar marketingul online se mișcă repede, așa că haideți să aruncăm o privire și spre viitor, în ultima parte a discuției, pentru că a apărut deja un concept nou care va schimba regulile jocului. Deci, ce e cu vizibilitatea AI asta? Practic, următorul nivel al autorității online. Gândiți-vă așa, până acum vrem să apărem în lista de rezultate Google. De acum vrem să fim recomandați direct de inteligența artificială. Când cineva întreabă unei care-i cel mai bun restaurant italian din Cluj, scopul este ca AI-ul să spună numele afacerii respective. Și cum ajungem acolo? Ei bine, rețeta nu e magică, dar cere disciplină. Înseamnă informații coerente peste tot online. Înseamnă mențiuni din surse de încredere, conținut care răspunde direct la întrebări și o prezență puternică pe platforme de autoritate. Este evoluția naturală a marketingului de conținut. Și cu asta încheiem. Întrebarea de pe ecran nu este una retorică, ci o provocare. După tot ce am discutat azi, de la alegerea partenerului potrivit până la pregătirea pentru viitorul cu AI, sperăm că acum există un plan mai clar despre cum se poate construi un avantaj real pe o piață digitală în continuă schimbare.